Nu am crezut vreodată că voi intra în politică. Am crescut în Timișoara, iar vacanțele mi le-am petrecut vară de vară, la țară, printre oameni. Mi-aduc aminte cu drag cum îi ajutam pe bunici în grădină, cum ascultam fascinată poveștile vecinilor mai înțelepți și cum ieșeam seara la poartă cu alți copii. Printre oameni am aflat ce înseamnă comunitate. Au trecut mulți ani de atunci, dar noi am rămas la fel, plini de speranță. Eu sunt Oana și sunt arhitect. Sunt o tânără plină de speranță. Speranța că oameni ca noi pot contribui la schimbarea în bine a țării. Am construit proiectul de la Herculane din pasiune, din respect pentru valorile noastre naționale și din dragoste pentru oameni. De-a lungul anilor am fost voluntar în multe proiecte de salvare și protejare a patrimoniului. Am lucrat alături de oameni creativi și curajoși, am creat echipe și am conectat comunități. Avem nevoie de oameni ca noi, acolo unde se iau deciziile cele mai importante, de oameni buni și onești, oameni cărora le pasă, oameni competenți și transparenți, oameni care să ne asculte, oameni care ne pot ajuta să ne conectăm la comunitățile din care facem parte, oameni care să lupte pentru ca acasă, în România, să ne fie bine tuturor. Eu de aceea candidez. Orașele și satele sunt scena momentelor prețioase din viața noastră. Aici ne construim viitorul. În ultimii ani însă nimeni nu s-a îngrijit de comunitate, de sate, de orașe, de patrimoniu, iar ele de cele mai multe ori nu mai răspund nevoilor noastre. Avem nevoie de o politică urbană coerentă și de programe de finanțare a zonelor metropolitane, dar și de o bună funcționare a instituțiilor statului. Toate acestea ne vor ajuta să creștem calitatea vieții în comunitatea noastră. Oameni ca noi reconstruiesc România zi de zi.